Camera de supraveghere de exterior ZEM 36200S cu lentilă fixă 3,6 mm, unghiul vizual de aproximativ 90 de grade. Camera are 36 de LED-uri infraroșu, iar distanța de iluminare maxim 30 de metri pe timpul nopții. Este o cameră Full HD de 2 megapixeli. Conectarea la DVR se face prin cablu coaxial.